voi doar vă uitați la mine și nu îmi dați like. Doar vă uitați așa la mine și nu îmi dați niciun comentariu. Nu pot să am nici măcar 100 de capa de like-uri. Doar vă uitați așa la mine, doar să stați așa degeaba. Iar la ceilalți de ce le dați așa multe like-uri și la mine nu? Asta e pentru prima oară când îmi fac canal de YouTube. Înțeleg, nu pot să fac cu Roblox pentru că nu știu cum și nu am cum să fac cu emojiurile cat, să le mișc cum le fac ceilalți. Și eu nu pot să le fac așa de fain. Vă rog, abonați-vă odată și faceți like. Vreau odată ca să am și eu capa sau chiar 1.000.000 chiar. Vreau să am neapărat. Vă rog, abonați-vă. Eu aproape la toate canalele de pe YouTube, chiar și română v-am dat like-uri, dar mie nu-mi dați nimic. De ce? Eu acum plâng. Adică din cauza voastră nu am pe nimeni, adică nimeni, abia o fată ce mi-a făcut un comentariu, abia ce mi-a trimis. Și voi ce faceți? Doar vă uitați la mine degeaba? Dați-vă rog un like.